Gata, mă, te-am filmat, stai să-ți mai fac un Insta story. Andreea Bolan, Silviu Bricescu, ziceți aici ceva la cameră, că vă trimit filmarea după aia. Luați un loc. Aplauze și pentru echipa mea minunată. Uite, acolo, salutare, salutare. Mihai, Nicu, Toni, Petrișor și fetele mele frumoase. Fetele tale. Au rupt aici. Fără ei nu aș putea să zâmbește rămâna, fă cum una. Bravo, bravo, că o să apar la Andreea Bolan pe blog, să știi, pe vlog. Pe vlog? Da, da, pe vlogul ei, care mulți fani. Am venit și am apucat să pun și o poză, să anunț oamenii că sunt astăzi aici, pentru că am intrat repede în repetiții, în probe. N-am apucat nimic. N-am și o poză să pun. Na, îți dau eu. Acum o să ai după. Poze, fă poze. Contra unei sume corecte, îți voi trimite pozele. La mulți ani. Da, pe 23 ne-am fost așa, am pus vlogul ieri. Mai mulți ani trebuie. Andreea Bolan pe canalul meu de YouTube. Cum te-ai petrecut? Am avut concert în Siria. Și unde? În Siria, în Arad. Și m-am distrat pentru că acolo era un par de distracții și m-am dat în toate nebunile și vedeți imaginile pe Andreea Bolan pe canalul meu de YouTube. Ce cadou ai luat, Silviu, de Andrei de ziua ei? Nu ne-am văzut, dar multă iubire. I-am dat mesaj. Stai că nu la microfon, trebuie să vorbești. Ia, dai unul lângă tine acolo? Dă-i la Andreea, te rog. Ai văzut? Nu ne-am văzut, dar i-am scris, cred că am fost între primii. Ăla era, să știe. Mai am unul. Mai ai unul? Ai văzut? Atunci, ce ai primit de ziua ta, Andreea? Am primit lucruri frumoase, dar nu foarte scumpe, pentru că eu am cerut intenționat să nu fie foarte scumpe, pentru că am tot ceea ce îmi doresc și flori, foarte multe, flori. Și multă dragoste, na, și mă bucur că am petrecut și cu fetița mea, și cu soțul meu, și cu echipa mea, cu familia mea, cea de-a doua familie, pentru că, de fapt, de 20 de ani ei sunt alături de mine și chiar vreau să fiu alături de ei. Am mâncat tort. S-au făcut 20 de ani. Da. 20 de ani de când cânti, da, Andreea. Da, pentru că când de mică, totuși am o vârstă destul de ok. Ai împlinit? Poți, putem să spunem? 24 de ani am împlinit. 24, da. Și ne bucurăm că piesa noastră așa de frumos are succes pe YouTube și prinde foarte bine, mai ales în concerte. Și mergem acum și o cântăm live în emisiuni. Unde? Bravo, ia, văd acolo pagina care are Bif Albastră și are o grămadă de milioane de 2 milioane jumate și pe Instagram 520. Zim cum îți merge vlogul. Vlogul foarte bine merge, de 2 luni de zile. Practic mă bucur că arăt o altă latură a mea, o latură pe care publicul nu știa, pentru că la televizor poate par prea perfecționistă și dură și, și nu așa, ești deloc. Și nu. Nu ești. Dar asta este latura de TV. Știi, acasă sunt mai jovială, copilăroasă și arăt fix partea asta pe vlog și e de acasă cu familia, dar și în concerte. Arăt și nebuniile, că nimeni nu este perfect și merge foarte, foarte bine. Arăt și greșelile pe vlog? Și greșelile mele și greșelile echipei și greșelile tuturor. Și rest, n-am, promovez și concertele, pentru că e foarte important, sunt în continuare în turneu cu Fantasia Show, show-ul pe care l-am lansat anul trecut, care are mai multe părți, majorete, supereroi, Fantasia de iarnă. Unde vă zic eu, se schimbă de 40 de ne milioane. Ne schimbăm de 10 ori la fiecare concert și fiecare moment de 6 minute are un concept anume și e o experiență vizuală pentru toți cei care vin. Florin Nedelcă este impresarul meu, acolo pe Facebook găsiți numărul lui și toată vara suntem cu foarte adică multe concerte. Adică în vacanță deloc? Nu, cu familia, cu cea mică, nu? În septembrie o să luăm, dar acum sunt în fiecare weekend peste tot în țară. Iar Silviu joacă la foarte multe piese la TNB și el foarte ocupat. Vara ne merge bine vara. Ne merge foarte bine. Ați mai jucat Mama Mia? Încă n-am jucat. Sunt programate niște spectacole pe timpul verii și oficial știu că pe 22 și 23 septembrie la Sala Palatului. Asta deci se întoarce în București. Asta da, și vor fi și pe timpul verii la Constanța și... Mai sunt, adică... Deci vara merge bine. Să ajungem și noi. Merge foarte bine, da. După aceea